Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Da, suntem deja 50.000 de membri în această familie mare. Deja am depășit acest prag de 50.000 și vă mulțumesc pentru sprijinul pe care mi-l acordați în fiecare zi. Vă mulțumesc pentru toate like-urile, vă mulțumesc pentru toate comentariile, pentru întrebările și pentru sugestiile pe care mi le scrieți în comentarii. Vă mulțumesc, pentru că fără dumneavoastră, cu siguranță, eu nu aș fi ajuns la acest nivel și cu siguranță mă mândresc cu acest lucru, pentru că datorită dumneavoastră, datorită colaborării între mine și dumneavoastră, noi am ajuns într-un număr atât de mare. Pentru mine este o adevărată realizare, pentru că asta înseamnă că informațiile pe care vi le prezint de fiecare dată, ele vă sunt utile, interesante și, cu siguranță, munca mea dă roade. Tot mai mulți oameni trec la grădinărit organic, nu mai folosesc produse chimice și acest lucru este absolut minunat, pentru că dacă noi vom avea grijă de natură, atunci și natura va avea grijă de noi. Ea ne va răsplăti cu siguranță și noi vom avea recolte bogate și sănătoase. Așadar, dragi prieteni, eu vă mulțumesc foarte mult pentru tot sprijinul pe care mi-l acordați. Astăzi vom vorbi despre repicarea răsadurilor de roșii și despre transplantarea răsadurilor de roșii. Vom vedea care este diferența între aceste două proceduri, vom vedea de ce avem nevoie ca să efectuăm această procedură, când se efectuează această procedură și toate detaliile am să vi le prezint astăzi. Și vă mulțumesc că mi-ați cerut să vă prezint acest material, pentru că această sugestie a venit foarte la timp, că a venit momentul să-mi transplantez roșiile mele, care sunt semănate în pastile cu turbă, să le transplantez în vase individuale. Așa că astăzi vom vorbi despre toate aceste detalii. Așadar, ce înseamnă repicare și ce înseamnă transplantare? Foarte mulți grădinari mă întreabă acest lucru sau nu mă întreabă, dar au o impresie greșită, au o părere greșită despre aceste proceduri care sunt diferite, chiar dacă rezultatul este același, dar procedura este diferită. Ce înseamnă repicare? Repicare presupune că inițial semințele au fost semănate în răsadnițe comune. Răsadnița comună poate arăta în mod diferit. Răsadnița comună poate fi într-o ladă de plastic, ea poate fi într-o jardinieră, într-un ghiveci de flori sau, de exemplu, iată cum am semănat eu câteva roșii, adică câteva semințe, într-o singură pastilă. Și aici, de asemenea, este răsadniță comună. Și de aceea, atunci când voi transplanta răsadurile mele din aceste pastile, eu le voi repica. În procedură, atunci când efectuăm procedură de repicare, noi, vrând nevrând, rănim rădăcinile răsadurilor. Tocmai de aceea, vă spun de fiecare dată că nu vă recomand să semănați semințe de ardei și de vinete în răsadnițe comune. Ardeii și vinetele, de preferat este să le semănăm direct în vase individuale sau în pastile cu turbă. Iată cum arată și la mine. Am roșii care au fost semănate câte o sămânță într-o singură pastilă. Așa. Asta înseamnă repicare, iar transplantare înseamnă să avem semințele noastre semănate de la bun început în vase individuale și atunci când vine momentul, când rădăcinile umplu tot acest spațiu din pahar și se vede jos că ele deja ies afară, sau dacă avem vase transparente sau semitransparente, acest lucru se vede. Se văd rădăcinile pe toată suprafața, adică tot paharul sau vasul pe care îl aveți este umplut cu rădăcini. Atunci vine momentul să le transplantăm într-un vas mai mare. Treaba stă mult mai simplu atunci când avem răsadurile noastre în pastile cu turbă. Pentru că în cazul acesta nu trebuie să facem nimic decât să plantăm această pastilă cu roșia sau ce plantă aveți dumneavoastră într-un vas individual. Și acest lucru o să facem și astăzi. Așadar, iată ce înseamnă repicare și ce înseamnă
transplantare. Pentru repicare sau pentru transplantare am să spun doar repicare ca să nu numesc aceste două proceduri, spun doar repicare și să se subînțelege că mă refer la ambele proceduri. Pentru repicare vom avea nevoie în primul rând de răsaduri care sunt pregătite. Dacă vorbim de răsaduri de roșii, când ele sunt pregătite ca să fie transplantate sau repicate? Atunci când, dacă le avem în pastile cu turbă. Iată, se vede, rădăcinile deja se cer. Da? Rădăcinile deja au ieșit afară din pastilă și plântuța are 2-3 frunze adevărate. Dacă le avem în pahare individuale, așa cum v-am spus, când s-a umplut paharul cu rădăcini, atunci le repicăm. Și dacă le aveți în răsadnițe comune, de asemenea vă ghidați după frunze. Când plântuțele dumneavoastră au 2-3 frunzulițe adevărate, să știți că a venit momentul să le repicați. Dacă vom ține răsadurile noastre în această stare, înghesuite, o perioadă mai lungă de timp, ele vor suferi. Se vor alungi și ca rezultat ele vor fi puțin chinuite și subțirele. Iată și ale mele răsaduri, se vede, probabil că deja ați observat, ele sunt alungite. Ce s-a întâmplat? Tocmai la mine. Nu este nicio problemă, ele sunt alungite, dar nu foarte mult. Ele sunt alungite din cauza că eu trebuia să le transplantez acum vreo 5 zile, dar nu am făcut acest lucru din cauza vremii și pur și simplu n-aș fi avut loc unde să le țin pe toate. Așa, ele sunt aici 100 de bucăți într-un singur vas atât de mic. Și așa le-am ținut la geamuri până în această perioadă și acum a venit momentul să le transplantez. Iată ce se întâmplă. Așadar, ce avem nevoie? În afară de răsaduri, mai avem nevoie și de substrat. Substratul al meu este deja pregătit, iată, probabil că se vede. Ce am pus eu la substratul meu? Vă spun cum am procedat eu, dumneavoastră procedați cum doriți. Eu am pus 8 părți de turbă, 2-3 părți adăugăm vermicompost și 2-3 părți de vermiculit sau agroperlit. Eu am folosit agroperlit. Și în cazul acesta, acest amestec este de ajuns până la următoarea transplantare răsadurilor în vase mai mari. Pentru că, așa cum știți, prima dată eu le voi planta în aceste pahare. Aceste pahare sunt micuțe, dar sunt de ajuns pentru prima perioadă și pe urmă, când aceste pahare se vor umple cu rădăcinile plântuților, eu le voi transplanta în pahare mai mari, de 300, de 400 de mililitri și așa mai departe, până la transplantarea răsadurilor în grădină, ele vor mai fi transplantate odată în vase mai mari. Despre toate aceste lucruri noi am mai vorbit în alte video. Intrați în playlist care se numește Răsaduri și vedeți acolo toate aceste informații. Acum doar așa o mică recapitulare ce trebuie să facem. Și bineînțeles că vom avea nevoie de apă. Am luat așa o sticluță mică pentru că este mai comod astăzi să lucrez cu ea, dar în mod normal cu siguranță folosesc o stropitoare mai mare și le ud încet, încet. Apropo, dacă aveți, doamnele știu ce înseamnă această sticluță, de la ce este, e de la vopsea de păr, bineînțeles că a fost spălată foarte bine. Ea este foarte comodă pentru udat răsaduri, dacă acestea sunt în pastile cu turbă. Este foarte comod, pentru că în așa fel ea are acest capăt ascuțit și dacă le udăm cu ajutorul acestei sticluțe, atunci frunzele nu se vor uda. Se poate lucra foarte ușor, ea este ușoară și este de ajuns. Când avem aceste pastile cu, așa, dacă aveți și dumneavoastră pastile mici, este de ajuns, o sticluță este de ajuns pentru vreo 50-60 de răsaduri și este de ajuns. Așadar, astăzi o voi folosi doar pentru că ea este comodă. Iată, avem roșia noastră și luăm un pahar. Iată, nu uităm de găuri de drenaj. Umplem paharul nostru doar pe jumătate. Iată, se vede că este umplut pe jumătate. Tasăm substratul nostru. Cu siguranță atunci când lucrez o fac mult mai repede, acum fac puțin mai încet ca să vedeți și dumneavoastră. Dacă aveți pastilă cu turbo, o plasați direct în pahar, dar
cu atenție să nu rupeți rădăcinile plantelor dumneavoastră. Așa, și acum umplem restul paharului. Având în vedere că roșiile mele sunt puțin alungite, putem să le adâncim. Eu nu le adâncesc foarte mult, cam pe jumătate este de ajuns. Și acum apăsăm puțin cu degetele și atenție, umplem paharul în așa fel încât substratul să nu ajungă până sus, adică să rămână puțin spațiu aici. De ce? Pentru că acum când vom uda substratul nostru, acesta să nu iasă afară. Așa, bun, putem să mai punem un pic. Și este gata. Și acum ne rămâne doar să udăm răsadurile noastre transplantate. Dar eu am adăugat în apă cu care îmi voi uda răsadurile un biopreparat pe bază de ciuperci și bacterii benefice care vor ajuta plântuțele mele să fie sănătoase și să își formeze imunitatea proprie. Și printre aceste ciuperci și bacterii se află două ciuperci micorizante, care una se numește Glomus, alta se numește Trichoderma harzianum. Altele sunt ciuperci și bacterii care au un efect fungicid și bactericid. Și este foarte important pentru că ele vor proteja plântuțele mele împotriva bolilor. Și de asemenea sunt alte microorganisme care sunt mobilizatoare de fosfor și de potasiu, care sunt fixatoare de azot și în general este un biopreparat complex care va ajuta plântuțele mele să fie sănătoase și frumoase. Despre micoriză am un video. În acest video domnul biolog Volodimir Cruti ne explică ce înseamnă micoriză, de ce este atât de important ca plantele noastre să aibă micoriză, adică micoriză este prietenie între ciuperci și plante și cu ce ajută ciupercile micorizante plantele noastre. Toate aceste detalii le veți găsi în acel video și acum nu ne vom opri la acest subiect. Și iată, ne rămâne să udăm răsadurile noastre. Răsadurile trebuie udate foarte, foarte bine, din abundență, până când apa va ieși afară din vas. Iată, lăsăm, deja se vede că apa se mișcă. Iată, aici se vede în pahar că apa deja coboară jos. Și iată, această procedură este încheiată. Așadar, dragi prieteni, procedura este extrem de simplă. Dacă dumneavoastră aveți răsadurile semănate, adică semințele au fost semănate în răsadnițe comune, puteți să vă ajutați cu ajutorul unui instrument, poate fi chiar și o linguriță sau o furculiță, un cuțit, ca să vă fie mai ușor să scoateți răsadurile din răsadniță comună. Chiar dacă veți răni rădăcinile răsadurilor dumneavoastră, încercați să faceți cât mai puțină pagubă, adică să le răniți cât mai puțin. Lucrați cu mare, mare grijă. Dar dacă le aveți deja plantate de exemplu, le-ați semănat de la bun început în pahare și acum le transplantați în pahare mai mari, treaba este și mai simplă. Doar le scoateți dintr-un pahar și le plantați în alt pahar. Completați cu substrat și atât. Și treaba este făcută. Dragi prieteni, sper că aceste informații vă sunt de folos. În cazul în care, iată, era să uit, în cazul în care le aveți, ca și mine, plantate, semănate câteva răsaduri într-o singură pastilă, doar trebuie să dați jos acest înveliș, iată așa se procedează, l-ați dat jos, frumos, și le-ați despărțit. Iată, iau găletușa mea și le despărțiți cu mare, mare grijă. Și iată, aveți două roșii. Și vă rămâne doar să le plantați în pahare. Completați cu substrat și treaba este făcută. Ați văzut că este foarte simplu. Important este să știm, de fiecare dată când facem ceva, important este să știm exact ce facem și pentru ce facem
ceea ce facem. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Este foarte simplu, nu aveți cum să dați greș, nu aveți cum să greșiți dacă procedați exact cum trebuie. Eu vă mulțumesc încă o dată că și astăzi ați fost alături de mine. Vă mulțumesc pentru toată susținerea pe care mi-o oferiți. Vă aștept ca de obicei în comentarii. Lăsați acolo întrebări, sugestii. Nu uitați să lăsați un like acestui video dacă vi se pare acest material interesant și util. Abonați-vă la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!